După ce a evitat în extremis retrogradarea în campionatul trecut, Argeș Volei evoluează în sezonul 2012-2013 cu o echipă foarte tânără. Nicolae Tăiatan consideră că și în această conjunctură se pot face lucruri bune. Eu consider că dacă am putut evolua astăzi cu această echipă, cu siguranță și de acum înainte, acolo unde vor fi partide, să spunem, mai abordabile, pentru că debutul de campionat nouă ne-a oferit șansa de a juca în primele trei etape cu primele patru clasate din anul anterior. Da, sunt destul de optimistă vis-a-vis de ce se va întâmpla în continuare. Cu o serie de jocuri grele, era greu pentru Argeș Volei să obțină puncte în primele etape. Cu toate acestea, sunt speranțe pentru etapele următoare, când vom întâlni echipe mai slab cotate, a declarat Nicolae Tăiatan. Pe viitor să ne așteptăm și la primele puncte, să spunem așa. Ar trebui să apară, sigur, dar mai avem deocamdată etapa viitoare la CSM și abia apoi putem discuta de niște jocuri unde să spunem că emitem pretenții. Și la CSM va fi un meci foarte greu, mai ales cum au început ele campionatul. Sigur că va fi un meci greu. CSM este echipa de pe locul 4, este o echipă care și-a continuat campania de achiziții și în această vară. Este o echipă cu pretenții, o echipă cu un buget destul de mare. Este firesc ca meciul să fie unul destul de dificil, dar după cum vedeți, nici noi nu suntem mai prejos decât ele. Încercăm să ne apărăm șansele până la capăt. Sezonul va fi însă unul destul de complicat pentru Argeș Volei, pentru că având un lot neexperimentat și posibilități financiare destul de reduse, evitarea retrogradării este destul de puțin probabil. Este totuși păcat că după primul sezon în A1 nu s-au găsit resurse pentru a se alcătui un timp puternic într-un oraș în care voleiul a evoluat inclusiv și în cupele europene.